Cătălina, tu cum te simți? Te-ai relaxat? Da, sunt ok, sunt foarte bine. Percepi ceva? Simți ceva? Ai vreo stare anume? Îmi este Ai... frig. Ți-ai luat să te învelești, sper, da? Da, sunt... Acum nu Ok. știu. Eu sunt mai friguroasă din fire, dar acum nu știu dacă e din cauza stării sau că... Da, păi s-au activat toate cele care sunt reci, Mhm. bineînțeles, și acum trebuie să iasă. Dacă percepi ceva, Cătălina, dacă vezi ceva, dacă auzi, dacă simți, dacă ai vreo stare ceva și eu nu te întreb, ne întreb și ne spui, da? Am înțeles, da. Bine, Amalia, hai să vedem. Caut o identifico, conectează, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Cătălina. Papua Guinea, ca și zonă. Percep un drum prin munți. Toate crestele munților au foarte multă zăpadă pe ele. E toamna asta spre iarnă, adică e aproape iarnă. Percep pe drumul ăsta cum ar veni foarte, foarte mulți săteni, toți sătenii, de fapt, îmi spune spiritul ei, toți sătenii traversează muntele ăsta ca să ajungă într-o vale unde e mai aproape de, e clima mai caldă, mai temperată, mai ok de rezistat. E ca și când parcă ar fi nomazi cu cortul. Iarna se duc între munți, vara coboară la câmpia asta unde e clima mai temperată. Au foarte mult de mers. Percep foarte mult, nu prea văd animale, în sensul că nu văd boi, cum aș aștepta să tragă la căruțe, nu prea văd cai, văd, dar foarte, foarte puțin. În schimb, văd căruțe din astea, din două roți, care sunt trase de oameni, cu fel de obiecte în căruțele astea, dar căruțele sunt puține și percep foarte mulți bătrâni care sunt cărați de ăștia mai tineri. În momentul când am căutat-o, am găsit-o pe ea, își duce în spate bunica. Și merge foarte, foarte, foarte aplecată cu bunica. E foarte aplecată în timp ce o ține așa în cârcă. Faza e că în mod normal se așteaptă ca în momentul când ajunge la câmpia respectivă să poată să-i prepare un lac. Un leac, nu un lac. Să poată să-i prepare un leac. Da, bunica e muribundă. În momentul când... Dar nu-și permit, adică, cum să spun, îi văd că nu se opresc. În timp ce pleacă la drum, cum să spun, circulă distanțe extraordinar de mari fără să se oprească. Foarte, foarte greu se opresc, adică au foarte puține opriri. Percep că sunt foarte mulți bătrâni din ăștia care... E ca și când ar face incantații în spatele lor. Nu e singura care are un bătrân sau o bătrână în spate. Iar bătrânii, cum să spun, ceva de genul, parcă își cheamă moartea, spune spiritul ei, tocmai ca să-i salveze de la chinurile astea, pentru că pentru ei e un chin. Da. Să tot îi care atât. Iar ea, în timp ce merge șocară și se apleacă din ce în ce mai mult, aproape ca îngenunchiată de greutate, pentru că bunica e bunibundă și spiritul meu spune că de obicei oamenii care se pregătesc să moară devin foarte grei. Da. Și chestia asta o termină, în special încheieturile, dar în special încheieturile spatelui și a șoldurilor. Pe ea o văd plângând. Își dorește să reușească. Nu are mamă, e crescută de bunica. Iar pentru ea bunica reprezintă fundamentul. Nu are nici tată. Dar moare bunica și percep că în momentul în care unul moare, ceva de genul se opresc, îl îngroapă și pleacă mai departe.
În schimb, ea simte, că o simte rece și împietrită pe bunica, știe că a murit bunica, în momentul ăla percep că îi se închide inima, îi se astupă inima, efectiv, dar de frică să nu se despartă de bunica, de frică să nu o părăsească, să o îngroape, să plece mai departe fără ea, tace din gură, dar chestiile astea percep că e ca și când îi închide inima, îi amorțește rațiunea, aud spiritul ei. Am întrebat la un moment dat, ok, ea nu s-a îndurat să o lase, dar de ce nu se uită nimeni? Adică ceva de genul, toți sunt cu supărările lor, cu greutățile lor, pentru că ți-am spus, toți care sunt zdraveni au câte un bătrân din ăsta în spate, știi? Și apoi nici nu mai au putere, cred, să se uite unii la alții. Corect. De-abia să mă uită pe unde merg. Da. Corect. Câte unii percep că vin și se mai sprijină decât o căruță din asta, știi, trasă tot de oameni, dar fac cu rândul în a se sprijini de căruța asta. Da. Deci aici s-a închis inima și aici i-a afectat foarte mult șoldurile. Da. Cu câte vieți în urmă se întâmplă? 4. Câtă energia sufletului avea atunci? 518 vieți are și energia sufletului acolo era de 78. Cât ai zis energia sufletului? 78. Acum, dacă te uiți la ea, câtă energia sufletului are? 53. Conștientizare? 69. Bunica? Dar îmi șterge conștientizarea, pentru că spiritul ei spune exact așa, le știe, deci cum să spun, conștientizarea îmi arată cam, cum să spun, când zic conștientizare, îmi scrie cuvântul și după aceea cu litera de la coadă mi-o face rotund, așa, mi se învârte cuvântul. E ca și când pe o parte conștientizează, dar conștientizează în gol, mi-arată golul care se formează în cercul cuvântului. Pentru că aceste informații n-au ajuns la ea, n-aveau cum să ajungă la ea, nu le mai ține minte. Conștientizarea a ceea ce s-a întâmplat. E în negare. E pornită pe un drum, dar e pornită și trăiește în negare, în identificare, în neconcordare, spune spiritul ei. Bunica de atunci se regăsește în viața actuală? Nu. Nu. Bun. Hai să ne întoarcem acum la ea și să ne spui ce mai are să-ți arate, în afară de scena pe care ai văzut-o, în care s-a căptușit cu actuala boală, se pare. Adică de unde a moștenit boala respectivă. În ultimele 4 vieți a avut boala respectivă pe care o are astăzi? Mai grav, mai mult, mai puțin? A început, zic bine, progresiv? Da. A început progresiv prin durerea mijlocului, a coccisului, a șoldurilor, după care a început foarte mult să se lase spre picioare. În sensul că e ca și când de la creier parcă nu funcționează centri energetici, funcționează până în zona și au funcționat întotdeauna. La început au funcționat per total, până jos. După aceea, cu timpul s-a extompat, în sensul că a început foarte mult să meargă. La ora actuală percep că centrii responsabili cu mișcatul piciorului și al picioarelor, mă scuzi, și cu al mușchilor și cu tot ce ține de la coccis în jos, sunt întrerupți.
nu sunt întrerupți de tot, dar De ce spun medicii că este genetică, că este transmisibilă boala? Este adevărat sau nu? În ce măsură? 50% mi-arată când ai întrebat în ce măsură. Pentru E ca și când la ea s-a transformat, s-a inactivat gena respectivă și a transmis-o mai departe. de la ea Copil. încolo, dar până la ea n-a preluat-o de la, Nu, de la nu, strămoși. n-a fost. Pentru Nu. că că vede clar că este karma ei personală, nu Corect. implică și alte persoane. Corect. Dar stai așa, că acum mi-a venit o idee. Persoanele care erau atunci în drum și își cărau bunicii, făceau parte din familia ei sau erau doar din sat? Ea nu erau doar din sat, ea era doar ea cu bunica, atât. Bun, Nu avea vreo părinți. persoană din drumul parcurs s-a reîncarnat în familia ei pe parcursul celor 4 vieți ca să poată să... Frații. Aha, așa. Frații îi regăsește acolo în drum? Îi văd, trag la căruțele astea, frații, dar la căruțe diferite. Și e posibil să aibă și ei probleme de genul ăsta? Nu. Nu? Nu. Bun. Nu, în schimb au, cum să spun, percep o chestie la toți sătenii ăștia. Zici că au fost biciuiți și alungați de acasă. Toți sunt supărați, toți sunt crispați, toți sunt... Tot îmi vine să zic, parcă sunt transformați. Deși merg toți pe același drum, nu vorbește niciunul cu celălalt. Adică nu e vorba de mâncare, nu e vorba de râs, nu e vorba de... nu. Sunt mai închiși în ei, așa? Sau s-au supărat sau sunt necăjiți. Se grăbesc să aciuiască, i-am auzit spiritul ei că a spus. Spiritul ei e cu ea și acum? A fost tot timpul cu ea, spune. Foarte bine. Hai să ne întoarcem. Ce mai vrea să știe? Fetița ei, uită-te la fetița ei. Unde o regăsești în trecut sau de ce a venit? De ce are aceeași boală ca mama ei? A preluat gena de la mamă, dar percep la fată momentan că e mai mult emoțional, îmi vine să zic. În momentul de față, fata nu o regăsesc în trecut, nu mi-arată. A venit înseamnă să-i mai preia din karmă, să-i mai preia din energie de suferință. De ce a venit în familia lor și de unde? Fetița ei. Aș spune că e pleiadiană, dacă îi nu-mi vorbește. La asemănare, la formă, o percep un pic timidă, un pic sceptică, un pic curioasă. A avut o chestie cu fundamentul, spune spiritul ei. Și de fiecare dată i-a lipsit maternul. I-a lipsit afecțiunea mamei. Ea întotdeauna a primit afecțiune de-a lungul vieților. Ori de la vecine, ori de la maici, ori de la bunici, ori de la mai puțin de la mamă. Iar chestia asta pentru ea a fost, cum să spun, tot timpul și-a dorit să aibă o fată a ei. Și în foarte multe vieți am perceput-o murind tânără. Dar, cum să spun, murind de suflet distrus, i-am auzit spiritul. Tristețea sufletului, iubire neîmplinită. A rămas fără mamă timpuriu, se pare, în multe vieți. În foarte multe vieți. În foarte multe vieți. Iar chestia asta e, tot timpul și-a dorit o fată să-i fie mamă. Să poată să trăiască sentimentul ăsta matern cap-coadă.
Iar pe dorința asta percep că a venit fata, pe frecvența asta, intenția asta. Dar totodată, cum să spun, fata văd că oarecum o completează, oarecum. Cătălina, de unde a venit, de pe ce planetă? Tot pleiadiană o percep. De ce a venit pe Terra? Voluntar, îmi spune. Da, mulți vin voluntari, asta înseamnă să ajute, da? Eu așa înțeleg, voluntariat faci când te duci de bunăvoie să ajuți pe cineva sau ceva. Nu neapărat să ajute, cât să experimenteze, spune spiritul ei. E o experimentare în dual. E o experimentare care, ceva de genul, parcă ți-ai dat masterul în experimentări. Știi, mă gândeam astăzi că tot mereu sufletele spun că își doresc și e coadă la încarnare. Și făceam o comparație, zic că așa cum vrem noi să ne urcăm într-o mașină, să ne ducem să călătorim prin lume, așa și sufletele stau să aștepte un vehicul, da? Un corp, ca să intre, să călătorească și să simtă și să vadă și să miroasă și să perceapă toate senzațiile, excluzând suferința, pentru că nu înțelege de la început. Da, dar spiritul ei spune exact așa, că în fizic experimentez și pe alte planete, dar nu sunt experiențele astea aici. Și spiritul ei mai spune o chestie, în momentul în care în tine încep să se activeze anumite comportamente, da, zice că nu e puritatea întruchipată nici pe alte planete, spune spiritul ei, dar în momentul în care începi să reprezinți un pericol pentru respectivii, ești trimis aici. E ceva de genul ca și când ar fi, îmi asemuie Matrix-ul cam cu o pușcărie din asta de maximă securitate, în care, sau cu o armată din asta foarte drastică, în care intri și nu ieși decât când ai un comportament impecabil. Păi și atunci de ce stau la coadă să vină? Este normal să stea la coadă să vină, pentru că... Să-și spășească pedepsa? E ca și când... Nu, e ca și când intri... Nu e vorba de toți. Aici dăm cazul ei. E ca și când te urci într-un carusel, tu îl vezi oarecum, cum e, dar nu cunoști senzația până nu te urci în el. Deci cazul ei cum e? Cum a venit ea? Ca într-o pușcărie sau într-o călătorie? Călătorie. Călătorie de curiozitate. Bun. Călătorie e la ea. Am înțeles. Bun, Amalia. Hai să vedem care sunt prietenii ei. Ne întoarcem acum la ea, să ne uităm la ea și să-și exprime intenția, să-și reamintească toți prietenii ei, să-i cheme în față. Cătălina, pe toți cei pe care ai cunoscut în toate viețile pe care le-ai avut, cu care ai făcut contracte, înțelegeri de orice fel, scrise, nescrise, și îi cheme acum, pentru că tu ești singura care poți să comanzi în corpul tău, toți stau drepți și fac și execută ordinele tale. Chem toate entitățile pe care le-ai cunoscut, cu care ai făcut contracte de orice fel, din toate timpurile și spațiile, să vină acum în fața ta, în fața voastră, cu absolut toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, urmele, tot, cât număr până la 3. 1, 2, 3. Comanda ta e fermă, Cătălina. Vrei să afli, să știi, să înțelegi, ca să-ți recuperezi energia toată. Cine a venit? Satan, Lucifer, Dracos Primom și Iahve a venit. Ca și ierarhie principală, cum ar veni, știi? Ca și colaboratori principali. Dar sunt foarte mulți subcontractați. Câte contracte sunt în total? 5.
E neiubirea și al Matrixului la primul om. La ăștilalți, în momentul în care le-am desfăcut, este depresie, îngenunchiere, neiubire, iar la Iahve, la Lucifer este amăgire, descumpătare e la Satan și la Dracos e suprimare emoțională, incapacitatea de înaintare, oboseală, tristețe, supărare, necomunicare, frică. Sunt bifate? Sunt bifate din ele? Unele sunt bifate de 3 ori, altele nu sunt bifate decât de 2 ori. Dar uite, de exemplu, depresia e bifată odată. Deci urma să-i se accentueze în alte vieți, probabil. Nu neapărat în alte vieți, și în viața asta putea să ajungă să o mai experimenteze, ca să o înțeleagă. Păi și cum facem acum? O lăsăm să înțeleagă depresia? Nu o lăsăm să înțeleagă, le ardem, spune spiritul ei. Pentru că nu este intrată în lecția ei. Dacă ar fi fost intrată în lecția ei și ar fi fost activă această lecție, ar fi fost mai complicat. Spune spiritul ei, trebuia să o lăsăm să-și ducă lecția la bun sfârșit, pentru că era un mod de a se ridica, un mod de a... Mi-arată cum stăm noi într-o meditație, ne așezăm o meditație, nu avem becul interior aprins, dar în momentul în care începem să respirăm, să ne ducem atenția în interior, dintr-o dată becul ăsta începe așa să se aprindă până se expandează în afara noastră. Pentru asta sunt anumite lecții, ca să te aducă cu atenția în interior. Deși par foarte rele, într-adevăr, unele sunt foarte rele, pentru că și el ca spirit spune că înțelege durerea, înțelege suferința, o înțelege, poate să o înțeleagă, nu o simte așa cum o simțim noi, dar poate să o înțeleagă, dar este și un mod de a ne ridica, de a ne propulsa. Deci, în cazul ei, ardem pentru că nu este intrat în lecție. Bun, hai să lămurim bine aspectul ăsta, Maria, că cu siguranță multe persoane sunt confuzate. Dacă o persoană reușește să-și amintească de sufletul ei și de valorile ei și reușește să-și ducă atenția în centrul sufletului și să lucreze cu sufletul și cu spiritul ei, mai are nevoie de aceste suferințe ca să-și învețe lecțiile până când cade și își dă seama că trebuie să se apuce să se ocupe de ea? Da. Cât la sută e ce spun eu acum, adevărat sau nu? Nu înțelege exact cât la sută ce spui tu e adevărat, dar mi-arată procent de 67% ceea ce spui tu. Săgeata e îndreptată către ce ai spus tu. Pentru că spune exact așa, până când nu ai o lecție, și nu înțeleg de ce, nu înțeleg. Înțeleg, uite, mi-arată un exemplu cu un accident de mașină. Una e când stai pe margină și privești, alta e când ești pe trecerea de pietoni și te lovește o mașină în plin. Tu nu poți să înțelegi durerea care o simte respectivul care e lovit. Și vrei să înțelegi durerea care o simte și să treci și tu pe acolo? Să treci și tu pe acolo? Stai că n-am înțeles. Persoana, sufletul, poftim, nu persoana, că persoana în fizic nu-și dorește niciodată. Sufletul dorește să treacă prin această experiență ca să o simtă și el ce a simțit persoana accidentată? Da, este o experiență, da. Deci pentru suflet este experiența asta. Corect. Da? Bun, hai că s-a mai lămurit ceva. Deci sufletul este cel care ne îndeamnă să facem anumite
experiențe, da, cu senzații tari, pentru că îi plac senzațiile tari. Ca să zicem în termenii noștri pământești. Sufletul este dornic de senzații tari, da? La chestia asta îmi arată exact așa. Da, ok, e corpul fizic, e corpul energetic, e corpul spiritual, 7 corpuri, da? Zice, noi ne rezumăm la fizic și la energetic, care energeticul este sufletul, corect. Dar sufletul e ca și când mișcă fizicul. Fizicul fără suflet nu e nimic. Da, deci el îl îndeamnă să facă una alta pentru senzații tare. Asta sufletul zic. Prin fizic experimentează. Da, ca să simtă prin fizic, sufletul simte prin fizic. Și tot sufletul îl îndeamnă să facă, să creeze experiențe cu senzații tari ca să simtă sufletul. Da, dar nu îl îndeamnă, mi-arată că face prin fizic. Deci nu îl îndeamnă. Sufletul face prin fizic. Nu îl îndeamnă sufletul? Nu, sufletul doar primește senzațiile? Nu doar înțeleg. simte senzațiile? Trăiește experiența? E mulțumit de senzațiile pe care le trăiește prin corpul, fizic, prin corect. fizic? Da, și uite, îți mai spune o chestie și îi place curiozitatea ta foarte mult. Da, curiozitatea mea fizică, da. Mai spune exact o chestie, zice, deși voi ignorați, cele mai frumoase experiențe sunt cele trăite și avute în timpul morților. Tocmai de aceea se pune atât de mult accent. Aoleu. Întreabă de ce râzi. Da, pentru că oamenii sunt așa de speriați de trecerea din viață la moarte, iar acum auzim că este așa o experiență interesantă. Este cea mai interesantă experiență. Da. Și mi-o punctează foarte mare și mi-o arată foarte mare. Este cea mai interesantă experiență, cea din timpul morții. Și într-adevăr oamenii, zice, se tem întotdeauna de ceea ce nu cunosc și de ceea ce nu înțeleg. Aici ține foarte mult de doctrina socială, de doctrina religioasă, de conștientul colectiv, de anumite egregoare. Și în al doilea rând, zice, excluzându-le pe astea, dându-le la o parte, ține foarte mult de atașamentele pe care le are omul aici în fizic. Pare ușor de spus, elimini atașamentele, dar nu este atât de ușor. Ca să poți să treci și să înțelegi, spiritul meu intervine acum și spune că îmi va explica pe înțelesul meu ca să pot să traduc mai departe. Și spune exact așa, în momentul, zice, toți avem aici și lecții, cumpene, provocări. Zice, hai să le spunem provocări, să ne mai spunem lecții și cumpene. Zice, în momentul în care tu ești intrat în lecția respectivă, în provocarea respectivă, cel mai repede o integrezi, deci exclus asta cu te dai la o parte din fața cumpenei. Nu, zice, asta e o prostie de New Age. E o spiritualitate falsă la voi. Zice, în momentul în care ți s-a stipulat în contractul existenței tale când ai venit aici, da? Pentru că fiecare suflet mi-arată că face înțelegere cu alt suflet. Tu mă ajuți aia, eu te ajut aia, tu mă ajuți aia, eu te ajut aia. Adică suntem colegați între noi și totodată ne ajutăm în experiențe unii pe ceilalți, ba chiar avem și contracte cu ei. Care în momentul când ne-am încheiat experiența, contractul respectiv se dizolvă, mi-arată, se transformă în energie pură, ba chiar cu artificii mi-arată. În momentul în care noi am intrat în provocarea respectivă, dacă noi suntem conștienți că aceea este o provocare și o acceptăm, din start mi-arată că am schimbat toți termenii provocării respective. Acceptarea este foarte importantă, dar majoritatea când intrăm într-o provocare, prima dată intervine negarea, după aceea intervine identificarea, după aceea intervin programele care le conținem în noi și mi-arată iar egregoare, conștiințe colective, cum vin și amplifică programele care ne fac să reacționăm. Bun, asta intensifică foarte mult provocarea.
Dar dacă mi-arată, nu e nevoie sau necesar când auzim noi să dăm un pas înapoi și să fim observatori. Este suficient doar să acceptăm, ok, ce am eu de învățat din chestia asta. Din start, când spunem chestia asta, îmi arată ca și când toate celelalte programe ne-ar fi făcut o frecvență acidă, destul de închisă, cu norișori așa de jur împrejurul nostru, ceva de genul aura respectivă emitea energia programului respectiv, în momentul în care ne calmăm și frecvența noastră se calmează. Și e ca și când ține provocarea la distanță. Și e ca și când am integrat-o, am asimilat-o, mi-arată cum trece așa pe lângă noi, pur și simplu și captăm doar informația provocării respective. Zice, aici este lucru interesant la voi, pentru că trebuie să învățați în fizic, chiar dacă sufletul e în voi și el experimentează prin voi, voi trebuie să învățați în fizic să jonglați cu energia. Păi și e mulțumit sufletul dacă noi învățăm să jonglăm cu energia? Mai are el satisfacția aia de senzațional? Da. Ok. Hai să mergem la provocarea Cătălinei. A început să râdă spiritul meu și a zis că probabil tu ți imaginezi sufletul cu Niatagan din ăla așa care pleacă țipând și urlând să dea în cap și el e foarte mulțumit că se umple de sânge și că a trăit senzația. A zis că nu e chiar. A zis că nu e așa cum îți imaginezi tu. E un fel de experiență care și-o dorește acumulată. Pe viu, ca să zic așa. Da, hai că s-a mai înțeles câte ceva. Provocarea Cătălinei de față. Cum îi traduce ei această suferință de care ea vrea să scape, iată, nu mai vrea să o ducă până la final. Respingerea și autorespingerea. Ea, în primul rând, fără să știe, din momentul în care și-a închis atunci inima, ea a început să respingă tot ce înseamnă matern. În momentul în care respingi maternul, în momentul în care respingi și mi-arată maternul, nu mi-arată doar neapărat mama, zice, dar să nu uităm că ea e impactată de trauma asta pierderii mamei în speță în viața respectivă, a bunicii care pentru ea a fost ca o mamă, bunica respectivă. Zice, în momentul în care tu îți respingi maternul, îți respingi tot ce înseamnă sănătate, tot ce înseamnă creație, tot ce înseamnă un viitor strălucit. Îți inhibi emoționalul, îți inhibi câmpul inimii, degeaba ai energia sexuală activă, că nu mai e același lucru, nu mai poți să crezi la fel. Iar în momentul în care îți inhibi... Adică de supărare, hai să facem mai înțeleasă, de supărare că ea și-a pierdut maternul, ea a suferit și și-a închis inima și în felul ăsta a respins. Adică a urât chestia asta și a devenit, s-a transformat în respingere, da? Da, dar nu neapărat a urât, spune spiritul. S-a necăjit, a suferit, mă rog. A fost atât de mâhnită încât a început să respingă tot ce înseamnă mamă, tot ce înseamnă afecțiune, ca să nu mai sufere. Și în viața asta, iată, când și-a pierdut mama, iar a început să sufere. Da? Inclusiv. Da. Dar respingerea la ea a început să se facă din copilărie, pentru că și-a amintit memoria ei celulară știa că la un moment dat își va pierde mama și în felul ăsta o ținea la distanță, ca să nu sufere. Iar și când era aproape de moarte, iarăși a început să simtă atrasă de ea. Corect. Iar în momentul în care ai probleme și îți respingi paternul, respingi tot ce înseamnă, cum îi spune, nu fundament, solidaritate. Baza, solidaritatea, guvernul, instituțiile statului. De acolo și problemele care le are cu primăria, cu ajutorul, cu absolut tot. De acolo vin. Bun, deci programul ăsta trebuie să-l scoatem, da? E da, clar. Trebuie să-i scoatem mai multe, spune Hai să-i ardem deocamdată contractele. Ne-ai spus, parcă ni le-ai spus în ce constau. Astea vrei inclusiv religiile toate să le
curețe, să le destructureze, să-și ia energia de acolo. Facem, Cătălina, un foc purificator, îți imaginezi lângă tine un foc de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate contractele tale, să-ți iei toată energia înapoi. 1, 2, 3 și aruncă toate aceste contracte să ardă absolut toate, pentru totdeauna. Ca să poți fi liberă, Cătălina, să simți senzațiile pe care le primești de la sufletul tău, nu impuse și manipulate de alții. Pentru că noi ce ardem aici sunt cele forțate, știi? Amalia, dacă poți tu să spui ca să nu înțeleagă lumea că noi ardem contractele din care ei ar putea să învețe ceva. Că, iată, cam așa se cam înțelege. Ardem contractele care sunt forțate, care sunt nebenefice, care sunt false, care sunt... Oricum, spiritul meu spune că dacă o experiență nu ar fi o experiență stipulată în contractul respectiv, dacă nu ar fi învățată și dacă nu ar fi trecută cel puțin o dată prin ea, una la mână, nici spiritul nu ar accepta. E posibil să nu apară, dar spune că de cele mai multe ori când chemi, apare, dacă este pe nivelul tău actual. Dar sufletul respectiv poate să se opună și să nu ardă contractul respectiv. Deci totul se face cu cu acceptul părții subliminale. Nu se arde de atunci de când e conștientă, pentru că am găsit noi inconștienți, da? Și până nu i-am adus la faza de a înțelege exact despre ce e vorba, n-au acceptat unele contracte. Corect, spune că e exemplu perfect. Așa, ca să lămurim și aspectul ăsta, că aveam eu niște puncte pe care simțeam nevoia să le subliniez, să le subliniem ca să se înțeleagă foarte clar. Bine, foarte bine, Amalia, mulțumim de precizare. Ca și implanturile, ca și sigiliile, spune spiritul ei, sunt anumite suflete care colaborează foarte bine cu anumite entități sau cu anumite spirite totem sau cu anumite duhuri. Dacă el ca suflet sau el ca spirit consideră că acea colaborare este benefică părții fizice sau sufletului în acest moment, ori nu va apărea când va fi chemat, ori și dacă va fi chemat, va fi dat deoparte, colaborarea aceea va rămâne. Bun, că la urma urmei e vorba de frecvențe, știi? Și nu putem noi să modificăm frecvențele la nivelul ăla. Și spiritul ei mai spune, zice, și e foarte bine de punctat. Îmi place foarte mult cum comunică spiritul ei. Zice, haideți să vă dau un exemplu. Foarte mult spuneți că nu există ființe de lumină. Ba da, există foarte multe ființe de lumină, dar acele ființe de lumină au o frecvență și o vibrație frecvențială care nu se pupă cu densitatea voastră. Exact. Voi și dacă le vedeți pe aici trecând, ele doar trec fără să intervină, pentru că este posibil ca acea ființă de lumină eventual să fiți ca un bob de nisip și să nu vă vadă. Sau și dacă vă vede, nu intervine fără să-i cereți în experiența voastră. Zice, și voi cum n-aveți cum să recunoașteți o ființă de lumină cu o ființă falsă de lumină, mai bine stați în banca voastră. Dar, zice, trecem și pe partea asta la altă. Când într-adevăr dintr-o familie galactică înaltă frecvențial vine un suflet, mi-arată cum se rupe un suflet de acolo și vine să experimenteze aici. În momentul în care familia galactică, majoritatea dintre ele, majoritatea spune, nu toate, majoritatea dintre ele își vor urmări ficțiunea de aici, partea sufletească de aici, o vor urmări tot timpul. Membrul de aici, al lor, îl vor urmări tot timpul. În momentul în care familia galactică, sau chiar noi ca spirite, da, zice că și noi, zice, ați văzut, ne găsiți câteodată pe dimensiunea 7, 8, 9, 12. Și ați văzut că nu putem să venim. Nu, efectiv nu facem de click sau
partea subliminală nu-și amintește de noi sau pur și simplu Suntem pe frecvență prea joasă și nu pot e ajunge închis la noi. canalul, corect, e închis canalul și nu putem să discutăm cu voi sau frecvența voastră este atât de joasă încât noi nu putem să ajungem la voi. V-ați pus vreodată întrebarea că e posibil ca noi să luăm legătura cu o entitate de joasă vibrație care este pe aceeași frecvență cu voi și să facem colaborare cu ea ca să vă ajute? Se întâmplă și astfel de chestii. Wow. Totul este posibil. Wow. Pentru că noi neputând să ajungem la voi, clar trebuie să vină cineva. Ești în mocirlă, cine te ajută? Cineva care se pricepe în mocirlă, nu? Wow. Ești sus pe un bloc, cine te ajută? Alpinistul care poate să se urce pe bloc, nu? De asta tot spui tu mereu colaborare, că există, că să acceptăm în anumite situații și colaborarea, că nu sunt chiar așa periculoși toți și așa mai departe. Nu am spus să o acceptăm, spune spiritul meu, dar există astfel adică de colaborări. Să nu ne mai speriem când... Sunt anumite colaborări și zice exact, mi-arată așa, Ioana are o firmă de telefoane șmechere. Tu ai o firmă de mașini. Dar telefonul Ioanei se pupă foarte bine în mașina ta. Și s-ar vedea foarte bine în mașina ta. Ea spune, zice, vă avantajează colaborarea sau nu? Sau zice, ia-o și pe partea elaltă. În momentul când Ioana știe că telefonul ei se pupă foarte bine pe bordul mașinii tale, oare nu va face tot posibilul să mărească prețul? Pentru că telefonul ei este compatibil cu bordul mașinii tale. Zice, înțelegeți diferența? Iar tu, pentru că știi că ai mașina și este o mașină destul de la modă, destul de are o avengură destul de spațioasă, destul de luxoasă, destul de modernă, destul de frumoasă, zice, ea spune, nu cumva încerci să obții o reducere de la Ioana? Să iei telefonul mai ieftin, zice, așa și la colaborările astea, fiecare va încerca să tragă pe turta lui. Tocmai de aceea se fac contracte, zice, lăsând deoparte interferările, care astea se fac de la umbre, de la reptilieni, de la destui, dar întotdeauna prioritate la tine va avea cel cu contract. De ce? Pentru că este stipulat în contract. Înțelegerea e specificată în contract. Cel reptilianul care vine și te interferează, cel care are contract, reptilianul care are contract cu tine poate oricând să combată reptilianul care doar te interferează și să-l dea la o parte, să rămâi doar pentru el. Zice, e mult mai vast decât puteți voi să vă închipuiți. Cu alte cuvinte, conștientizarea e totul. Corect, și acceptarea. Și să acceptăm că sunt situații și situații. Totul e să le identificăm, dar nu e deloc ușor. Da. S-au ars contractele. Hai să facem scanarea, Amalia, să vedem ce implanturi, ce sigilii, ce blocaje. Are un zid al inimii de jur împrejurul ei. Câteodată se strânge atât de mult încât îi oferă palpitații, adică e ca și când inima nu mai are loc să mai bată. Și de obicei se strânge în momentul în care simte că pierde ceva. Nu neapărat... Numai o clipă. Cătălina, ne mai auzi? Cătălina? Da, eu vă aud. Vezi că ți s-a pus poza pe... Ok, am închis eu camera pentru moment și revin. Bun, cum vrei. Dacă vrei să vadă poza, poți să o lași. Nu-i problemă. Ok, las-o așa. Da, Amalia, scuze. Deci nu neapărat ne referim la umani, cât și la obiecte, cât și la idei. Deci ea când simte că pierde ceva, zidul ăsta se strânge. Asta, de aici palpitațiile foarte, foarte mari. L-a creat atunci. Îl dăm jos, îl ardem, îl destructurăm în focul purificator, acum pentru totdeauna. Am ars contractele și a recuperat o parte din energie. Acum eliminăm orice blocaj, orice implant, orice program, orice autoblocaj. Pe sinusuri până în frunte.
percep ca niște ciucurași legați de o sfoară. Deci îți băga... clar are câteodată mâncărimi de nas, ca și când ceva ar gâdi la o pe nas. Păi o și doare o dată pe lună, da? Nu-i durere. Aici mă refer la partea oarecum, durerea e ultima. Nevoia aia de a strănuta, nevoia aia de nas, când foarte umed, când foarte uscat, gâdilici, praf, chestii de-astea, de aici vine. Da, exact. Bun. Deci ai și stările astea în afară de Da, dureri? da. Ok, scoatem tot și aruncăm în focul purificator mai departe. Durerea survenea, acum am uitat. Uite-ți, mai dau o informație bună, spune spiritul meu. Zice, de ce sunt respinse în biserică femeile care sunt în timpul ciclului menstrual? Pentru că frecvența lor este atât de mare și atât de puternică și de eliberatoare, încât orice ritual face el în biserică, e ca și când îl anulează, ba chiar câteodată îl întoarce împotriva lor. Wow. Tocmai de aceea, zice, cu siguranță ați auzit când preoții spuneau, femeile pe ciclu sunt spurcate, să nu intre sau și dacă vin la biserică să stea la ușa bisericii. Deci nu rezistă demonii în biserică, a? Când femeia are vibrația asta. Nu e vorba de demoni, e vorba de toate ritualurile care se fac Se acolo. anulează totul, ori le anulează datorită câmpului. Îmi arată că are un câmp foarte mare și foarte puternic. În timpul ciclului menstrual, femeia este concepută, spune spiritul meu, să-i se mărească de la sine frecvența și vibrația frecvențională de a se purifica singură. Tocmai de aceea se spune, energia feminină este foarte creatoare. Energia sexuală feminină este creatoare. Tocmai de aceea, pentru că e, cum să spun, e ca un aparat din ăsta, mi-l arată foarte performat, care se autocurăță singură odată la o perioadă, știi? Iar în momentul când ea era în timpul menstruației, corpul ei, pe lângă faptul că dezactiva unele implanturi care le avea, bine, le dezactiva în momentul ăla, după aceea ele se reactivau, dar cel puțin mi-arată la implanturile astea două, făcea tot posibilul să-i arunce afară, știi? Să-i scoată afară. Tocmai de aceea senzațiile alea de strănut din când în când, știi? Bun, scoatem tot programul, tot. Amprentă cu tot. La pancreas are ca o semilună și deasupra ca un fel de copăcel, dar nu e copăcel, e mai degrabă o ciupercă. E ca și când percep foarte mulți spori de ciuperca asta, care sunt produși de semiluna de sub, de fundamentul implantului respectiv, îi tot activează amărala. Și amărala nu neapărat în organism, cu toate că are momente când are și a avut momente când a simțit anumite chestii mai amare, a simțit anumite chestii cu un gust ciudat, ca de fier, n-are nicio treabă cu bila, pur și simplu se activau sporii respectivi pentru a-i aduce în realitatea ei neiubirea, respingerea, chestia asta de toți mă dă la o parte că sunt o ciudată, știi? Bine, scoatem. Ba chiar câteodată am perceput că mi-a arătat și cam ieșind ca un fel de abur din ea. Ceva de genul că parcă ei se părea câteodată că nu că miroase urât, că transpirația, că corpul emană o substanță puțin mai ciudată la nas. Un miros specific simțea că trage. Da, dar era doar percepția ei, spune spiritul ei. Cât să o bage pe ea să creadă că într-adevăr ea are ceva greșit și de-aia stă toată lumea deoparte. Știi? Ai gândit vreodată asta, Cătălina? Da, în legătură cu respirația mea.
Am înțeles. Bun. Am o fixație pe chestia asta întotdeauna. Iată ce te punea să-ți creezi singură separarea. Bun, Da. scoatem, aruncăm famale. Foarte bine. Foarte mulți paraziți în stomac, în intestine și în coloană, dar în coloană de sub coaste în jos. Da. Acum îi scoate spiritul ei. Centrul gâtului dezechilibrat, inima dezechilibrată, chakra rădăcină dezechilibrată. Două aborturi văd. Unul e mai uscățiv. Cordonul. Niciunul nu e în câmpul ei, dar un cordon e puțin mai uscățiv. Și mai subțire. Nu e conștientizat, spune spiritul ei ăsta. E din viața asta? Poate e din altă viață și nu. Atunci n-a avut timp de el. Din asta e. Bun. Adică eu, ca și cum ai fost o sarcină pierdută fără să mă dau seama sau cum? Așa mi-arată, nu e conștientizată. Ori a fost foarte mică, abia în formare, sau abia apucase să se formeze. Da, este un avort spontan făcut fără spirit. Știi? Că mi-arată că spiritul intră în copil nu imediat la concepție, la câteva săptămâni, la câteva zile. După 15 zile încolo. Intră odată cu sufletul, Amalia, spiritul Nu. sau? Că sufletul parcă intră peste câteva luni, parcă. Mai târziu intră sufletul. Dar spiritul nu vine împreună cu sufletul? Nu tot timpul. Se aduc unul pe celălalt, spune vine întâi spiritul el ei, ca să fie... Aha. ca să animeze. Păi nu sunt și situații când vine doar sufletul fără spirit, că nu poate să coboare spiritul? Există astfel de situații? Există și astfel de situații. Deci sunt mai spune. multe variante. Am înțeles. Hai să curățăm cordonul, să eliberăm, să facă toate cele necesare ca să... Nu sunt în câmpul ei, niciunul dintre ei. Bun. Transmite informații, acceptare, eliberare. Și da, spiritul meu se ocupă de chestia asta. Eu m-am dus cu spiritul ei să mă uit la nervul vag și la vasul guvernator principal. E ca și când și meridianul muscular. Acum începe să îl curețe și da, el curăță exact de unde am văzut eu, din ceafă, de aici, de sus. De aici, de deasupra creierului reptilian. De acolo începe să îl curețe și da, percep că mai degrabă s-a... Nu mai îmi zicea nimic, doar curăță. E preocupat. Foarte bine să stea atent acolo. Ca să curețe cu atenție, pentru că nervul vag e foarte important în interiorul corpului. La sfârșit, spune spiritul meu, că să activăm o frecvență de activare a celulelor STEM. E ca și când dăm câteva impulsuri organismului
Ca să-și reintre în mecanismul lui propriu. Da. De vindecare, da, de vindecare. autovindecare, spune. Să-și amintească. Spiritul ei curăță meridianele și curăță nervul vag. În schimb, al meu s-a apucat să-i scoată respingerea, neiubirea, tristețea, durerea, frica, pierderea, depresia, dezamăgirea, rezistența la schimbare, rezistența la oameni, neiertarea, judecata, după peste tot le scoate. Durerea, programele de boală toate, de suferință, pe toate planurile, de ură, de furie, de După judecată, peste tot, de grijă excesivă, și autocritică. atașament față de trecut. să scoată Atașamentul îl scoate din inimă, din stomac și din abdomen. programul. Așa. Neputință, îndoială. Cap, gât, plămâni, rinichi, piept. Ură, resentimente, mânie, Rușine. singurătate și rușine din inimă, din splină și din zona genitală. Și Nemulțumire. din zona genitală îi mai scoate, da, nemulțumirea și umilința. Așa. Și lipsa puterii o scoate din picioare, din mâini și din șolduri de jur împrejur. Și gata, nu mai Bun, scoate. foarte Și vinovăția eu mai scoate din inimă. Orgoliu și ego vezi să fie echilibrate. Orgoliul îl scoate, mândria îi o scoate și pe asta din piept. Ego e foarte mic la ea. Să mai crească un pic. El ridică până în zona pieptului. Faptul că avea ego-ul foarte mic, ei s-a activat foarte mult inferioritatea. În fața oamenilor, da. Mhm. Gata. Bun, foarte bine. Liniile de potențial de suferință. Curățăm de acolo tot. Hai să băgăm acum inclusiv botezul copilului, cununii religioase, toate procedurile, procesele de religie să le curețe inclusiv din viitor de pe aceste linii, să se destructureze acum pentru totdeauna, își dorește foarte mult să-și ia toată energia de acolo, să șteargă orice hologramă, orice amprentă, orice intenție a lui Iahve de a o conecta, să o anuleze acum pentru totdeauna. Da. Bun, să-și creeze tot ce își dorește ea acum. Acolo, Cătălina, este momentul acum să-ți proiecteze pe linia de potențial sănătate perfectă, în primul rând relațională, profesional și tot ce-ți mai dorești tu. Și noi o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, nebenefice, toate astea, desigur, entități și câmpurile lor. Da. Chemat persoanele din prezent să curățe toate cordoanele cu toți cei. Sunt curățate Care? cordoanele, percep. Bun.
Soțul. Nu mai Uite-te la percep soț. Spune. completare, soțul garantat. Karmic nimic nu mi-arată aici. Karmic, dar nu e frații, dar nici ăștia măcar nu i-aș putea încadra pe de susținere sunt. Tatăl. Cei doi soți. Susținere, nu mai percep, e ca și când s-a rezolvat. S-a rezolvat, a dispărut, dar oricum ea și-a curățat cordoanele de foarte multe ori. Care este cauza din ultima vreme a discuțiilor în familie? Ce provocare? Ce s-a întâmplat acum? Mai ales dintre ea și soțul ei. Inhibarea energiei ei feminine. De fiecare dată când ea când i-a scăzut foarte mult ego-ul și când ea s-a micit, s-a crispat, s-a interiorizat, dar cum să spun, nu neapărat într-o vibrație joasă, când s-a simțit neputincioasă, să spun așa. Bun, Da. este... De fiecare dată s-au iscat și în special masculii i-au arătat chestia asta. în prezența masculilor, Nu neapărat doar în prezența tuturor, dar masculii s-au străduit de fiecare dată să-i atragă atenția. Hei, vezi că ceva nu e în regulă cu tine, știi? Bun, deci n-a fost un atac. Da? N-a fost un atac de la entități. Nu sunt atacuri. Nu ok. sunt atacuri. Bun. E mai degrabă, spune spiritul ei, modalitatea lor de a-i atrage atenția că ceva e în regulă cu ea, cu energia ei feminină. Că se simte prea jos, în fața lor, că și sau? extompează frecvența, că și extompează feminitatea, că și extompează extompând-o prea mult, la un moment dat devine invizibilă, spune spiritul ei. E ca și când își inhibă lumina, își inhibă energia. Și în acest fel era forțată să lucreze, da? Putea fi interferată foarte ușor dacă făcea chestia asta prea mult. Umbra din poză, din cameră. Da, Cine era? era o dezincarnată preluată dintr-un cimitir. Dar E pe de fata mult? a vizat-o, a fost foarte mirată, foarte Impresionată fata? impresionată de energia fetei. Fata a fost vizată. Ați Fata fost... o percepe, a perceput-o, că eu am sensizat ceva în comportamentele ei, mai ales când avea febră, când era răcită. Îmi spunea că în cameră e cineva și că la un moment dat chiar am surprins o frică extraordinar de mare pe fața ei. Efectiv a Da. desfigurat-o. Bineînțeles că a simțit fata de fiecare dată. Decât că nu percep să știe să explice. Mai degrabă se aștepta... Fata am perceput în momentul ăla că se aștepta să fie apărată, adică fata credea că vezi și tu chestia asta. Și a fost că nu ai nicio reacție și s-a speriat, probabil. Da, că se agăța foarte mult de mine și îmi spunea că eu înțelegeam în momentul ăla, dar era efectiv paralizată de frică. O vedeam în privirea E ei. o mare prostie să duci un copil în cimitir. Dar când ați spuneți, fost în spiritul cimitir? meu. Dar singurele dăți în care am fost în cimitir a fost când merg la mama, atâta, în rest nu am dus-o. Păi, și când ai fost ultima? Și asta, La mama la cimitir. ultima oară cu ea? am fost și săptămâna trecută, dar Păi, asta s-a întâmplat și acum 2 deci ai fost ani. de mai multe ori, da. Da. Spiritul meu spune exact așa. Iar e o mare tâmpenie să te aștepți că te duci într-un cimitir, că s-a prins vreo nălucă sau vreo umbră de tine și a doua zi tu o vezi. Pentru că, în realitate, în astral nu există timp și spațiu. Tu le vei vedea în momentul când s-au prins de tine, când vei avea viziunea, frecvența necesară ca tu să poți să le vezi și să le percepi. Și majoritatea nu le percep, majoritatea încep să se îmbolnăvească, să le dispară lucruri, să nu mai aibă spor, să simte energie grea în casă, zice. Unii mor și nu știu că sunt interferați. Pentru că dezincarnații, deși au făcut parte dintre voi, nu mai sunt voi. Și majoritatea dezincarnaților, unii rămân ei pentru că își inhibă, nu își pierd partea sufletească
și rămân umbra de ei, rămân atașamentele, rămân, cum să spun, tot ce n-au vindecat în ei rămân acolo. De-aia nici nu pleacă, sunt foarte atașați de corpurile lor, de locurile în care sunt ținuți. Iar ei, cum văd o lumină, se duc imediat. Spune, zice, exact așa, zice, cu siguranță ați întâlnit, eu am întâlnit, momente în care mai ușor scap de un demon sau de un reptilian decât scap de un dezincarnat. Da, da, da. Da, eu a trebuit să mă duc înapoi la cimitir ca să o las acolo lângă corpul ei odată, că nu am stat cu ea o noapte pe umeri. Nu vrea să plece orice i-aș fi spus. Până Corect. m-am dus să-i spun, uite, acolo e corpul tău, stai acolo și lasă-mă în pace, că n-ai nicio treabă cu mine. Corect. Doar așa am scăpat. de ea. Dezincarnata aceasta are legătură cu verișoara mea care a decedat acum 3 ani? Nu. Nu? Ok. Întâmplătoare? O altă chestie, zice, cimitirul e plin și de multe și cu multe. Da, da, da. Nu se face distinția. Verișoara nu contează. Iar pentru copii, în general, este foarte riscant să-i duci în asemenea locuri. Zice, unii dintre ei pot rămâne traumatizați pe viață fără să vă dați seama ce a provocat trauma respectivă, pentru că ei până la vârsta de 7, 8, 10 ani, ei au canalele deschise. Și plus că s-ar putea să rămână toată viața cu câte unul, doi agățați, că Corect. nu știe cum să-i lase. Corect. Da. Și asta pentru că preoții nu-și fac treaba, pentru că asta e menirea lor. Atunci când moare un om, să știe unde să trimită sufletul și ce să-i spună și cum să facă. Ori ei, majoritatea, nu sunt capabili să facă asta. Din păcate, asta e realitatea, nu? Da. Și-au luat sarcina asta, dar n-au știut să o ducă până la capăt. Hai și transgeneraționalul. Să vedem dacă mai are ceva de curățat acolo. Cum e mama ei, dacă e bine, dacă mai are nevoie de ceva. Să curețe cordonul cu ea, să-i transmite informațiile corespunzătoare. Am greșit. Puteam să fac mai mult, n-am făcut, n-am știut. N-a trebuit să fac, dar a trebuit să fac. Sunt confuză, sunt înceată, regret, mă îndoiesc, mă aplec, mă ofilesc, mă încovrigesc, Iată, programele ei drăguțe. mă poticnesc. Nu știu ce să fac, cum să fac, o ține, cum să spun, e puțin... Dacă mă întreb pe mine, dacă nu e deja la reîncarnare, se pregătește să o trimite la reîncarnare, pentru că, cum să spun, pare mai degrabă o hologramă, știi? Adică un ecou al ei. clipocește, știi? Pare ea, dar nu e ea. Adică în momentul în care se mișcă, apare și dispare. Hai să transmitem informația, Maria. Cătălina să-și curețe cordonul cu ea. Cătălina, acum spui, destructurezi tot ceea ce am creat greșit, cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa ei și în general la tuturor transgeneraționalului, al întregului transgenerațional. Și șterg acum cu iubire, cu lumină, cu acceptare, vă eliberez și mă eliberez. Căutați adânc în nucleul sufletului vostru ca să vă regăsiți puterea, iubirea adevărată, voința și libertatea de a acționa după cum doriți voi. Chemați-vă spiritul. E singurul în măsură să vă ajute, să vă sprijine ca să puteți fi mulțumiți, fericiți, sănătoși și oriunde v-ați afla. Și tot ce mai vrei tu, apoi tai cordoanele. Da. Acum să chemăm spiritul ei să-l perceapă. Cătălina, vezi dacă îl simți ceva. Roagă-l să te atingă pe corp ca să-l percepi.
Simți în palme? Da, în special în mâna dreaptă. Da. Foarte bine, mulțumește și vorbește cu el, că de acum vrei să rămână cu tine, știi tu ce ai să-i spui. Ai încredere în el, să te ajute, să te sprijine, să colaborați, să te inspire. Așa, Eu în fiecare zi îi cer, iată că da, îi era cer lângă să fie lângă mine. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Acum, Cătălina, din centrul tălpilor tale, vizualizezi două fascicule de energie pură, strălucitoare, care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te unești cu sfera de lumină puternică a Pământului, creatoare, cu magnetismul ei, cu puterea ei. Și simți această putere cu recunoștință și iubire, mulțumind Pământului pentru susținere și pentru toată creația și acceptare. Și ești un canal de lumină până în centrul capului și te umpli de această forță, de această putere, de această încredere, pe lângă celelalte valori ale tale. Din centrul capului, un alt fascicul de lumină se extinde și roagă spiritul tău să te conecteze cu energia pură a Pământului, cu energia pură a sursei și conștiinței universale, așa cum știe el, să te ducă pe cărarea pe care ai venit și să-ți adune tot ce mai are de adunat, toate valorile, toate calitățile, toate capacitățile tale, conform matricii originale, așa cum ai venit tu pentru prima oară. Și te întorci în interiorul tău, te unești cu restul de energie tocmai recuperat și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit și mintea fizică. Inima. Foarte bine. Vezi Acum frecvențele mai alea? activezi frecvența. Așa. Cum te simți, Cătălina? Sunt bine. Ai perceput Sunt ceva liniștită. mișcare? Ai perceput ceva mișcare energetică în corp? Da, am avut un tremur continuu și frisoane și acum sunt ok. Te-ai mai încălzit? Da, sunt ok. E vreo schimbare între cum erai la început și acum, dacă te observi? Ca și corp, ca și ești mai grea, mai ușoară, mai fericită, mai tristă, mai cum? Sunt eliberată. Simți Mă eliberare. simt eliberată. Bine. Când ești gata, Maria, mergem și curățăm și casa. Mai e. Bun. Lăsăm să lucreze și dai comandă. Da, lasă că spun. În mod normal, pe coloană ar trebui să simtă puțin usturime, aș zice eu. Iuțime. Așa îmi vine să zic. Când se lucrează cu frecvența asta? Sau poate căldură mai mult decât de obicei, nu? Cătălina? Da, e o senzație plăcută. Nu pot să spun că e ceva ce mă deranjează, dar e o senzație plăcută. În ce zonă simți mai mult? În partea de jos, în partea lombară. Acolo chiar e nevoie, nu? Că acolo Da. lăsa toată greutatea, de acolo pleacă. Adică de acolo pleca problema, vreau să zic. Acum ar trebui să coboare pe picioare, văd. Pe mușchi. Și eu osul percep că îl îngroașă. Maria, fetița e în câmpul ei. Poate să transfere lucrarea și la fetiță? Nu activez frecvența asta pe fată. Nu, zic așa, că prin câmpul ei. În mod normal, influență? da, se transferă și la fată.
Da, se transferă și la fată, dar frecvența asta e special pentru ea. Mhm. Oricum, dacă mama se vindecă, prin câmpurile ei poate fi ajutată și fetița Așa ar trebui. în viitor, da. Fetița va fi mai mult eliberată de, nu știu, problema asta fizică, dacă va fi eliberată și pe partea emoțională, pentru că la început mi-ai spus că e mai mult încărcătură pe partea emoțională la fetiță. Corect. Eu simt așa că, bine, oricum ea fiind în capul meu, în câmpul meu, ea preia. Dar simt că e ca un burete, preia foarte mult din emoțiile mele. Așa este. Le aveți la comun, de fapt. Inclusiv venele percep că le reface pe picioare, în spate, sub genunchi, cum ar veni. În spatele genunchiului. E vreun început de varice pe acolo? Da, am perceput cam de un an de zile că am văzut niște ramificații așa ciudate pe acolo, pe picioare. Eu oricum am răceala asta pe partea periferică foarte accentuată. Simți Da, este normal. rece. Mhm. Păi da, la felul în care funcționa și circula. Între timp mai durează puțin, dar între timp spiritul ei îi spune exact așa. Trebuie să fii foarte atentă cum te prezinți. Și nu neapărat cum te prezinți în fața celorlalți, ci cum te prezinți tu către tine. Să-ți dai valoare. Tu ești valoroasă. Și adu-mi aminte să-ți dezvolt chestia asta după ce se închide înregistrarea. Ok. Gata. Bun. Curățăm și din câmpuri, Amalia, orice umbră, orice amprentă, orice urmă a programelor vechi de boală, de suferință, absolut toate. Și interzicem să mai pătrundă în câmpul ei orice influență religioasă, orice influență negativă de la persoanele din jur, de la situațiile nefavorabile. Și mergem și curățăm casa. Nu, ba da, curățăm casa, că n-am curățat-o, da? Vezi dacă e vreun portal. Mai ai ceva de curățat afară de casă, Cătălina? Da, ar mai fi un apartament pe numele meu și mașina. Bun. Loc de muncă? Nu. Bine. Roagă spiritul tău. Nu-i percep niciun portal deschis pe nicăieri. Energie stagnantă îi percep la apartament, energie grosieră îi percep la mașină și puțină energie de frică și de tristețe în actuala. Să șteargă orice urmă de imprimat acolo, de sperietură, de frică, de așa. Și ce s-a întâmplat cu dezîncarnata atunci? A dispărut sau mai era acum în casă? Ia vezi. Nu eu percep în casă. Ai făcut ceva, Cătălina, atunci? De Da, eu am lucrat, am curățat spațiul radiestezic atunci. Ok, înseamnă că s-a dus atunci, că n-a zis nimic Amalia de ea, dacă o vedea, zicea. Nu percep în casă. Bun. S-a curățat casa, obiectele, spațiu, pereții, tot cu noua frecvență, energie nouă, proaspătă, curată, de înaltă vibrație, potrivită pentru tine și familia ta. Robinetul abundenței. Picură în funcție de încrederea care o are în ea. Deci la asta înțeleg că trebuie să lucreze, că la încredere în ea. Radiestezia este benefică, cât este? 96% pentru ea
78% pentru clienți. Nu are încredere în ea suficientă ca să poată să îi se ridice gradul energetic pentru a lucra pe alte persoane. Bun, acum o să se întâmple asta. Așa. Hai să vedem dacă mai are ceva puncte. Că până aici am văzut. Așa, cu instituția, Da, ai zis ceva, cu religia s-a rezolvat. Dacă e benefic drumul pe care l-am, adică pe partea legală de a-i da în judecată, dacă e benefic pentru mine să-mi recapăt drepturile. Acum nu. Da, când? Acum nu. Mm-hmm. Bun, păi asta era ultimul punct. Eficiența la anestezie, a zis. Deci îi cădea părul. Autorespingere și respingere. Deci iată cum poți să-ți ajuți corpul fizic. Cu suplimente alimentare, zice, naturale, dacă sunt recomandate ceva așa pentru început până se reglează energetic. Ceai. Ceai din care? Exact, ceai nu-mi place să beau. Ciudat. Coada șoricelului, văd coada calului, roiniță, puțin pelin, mușețel, tei. Cred că și mente asta. Urzică mai văd. Urzică, da. Și spanac văd. Mult spanac, dar nu ceai. Spanac mâncat, care fierul. Da. Iată, punctul cu palpitațiile puternice la inimă, le-ai înțeles, erau de la zidurile alea pe care ți le pusese la inimă. Compatibilitate cu soțul. Are. 93. La sânii ei, Amalia, ce e în regulă? Da, n-am perceput nimic. Niște energie negricioasă. Ai scos de acolo? Am scos de acolo, dar nu, nimic. Ok, gata, am văzut că cauza punctelor s-a elucidat. Mai aveam... Da, dacă mai ai întrebări, Cătălina. Nu știu ca sfat, sau nu știu, nu prea înțeleg cum aș putea să repar eu pe relația cu tata, sau care sunt nu știu, obstacolele care le am. Că nu... Acceptarea. Da. Acceptarea. Adică trebuie să-l accept pe el. Și onorarea. Să-i mulțumești și să-i fii recunoscător. Nu doar pe el. Trebuie să accepti și să onorezi fiecare ființă care îți vine în față, mai ales cei care sunt membri familiei și mai ales cei care sunt în transgenerațional. Ok. Cu respect și mulțumire, Măcar să accepte. Măcar acceptare, dacă nu. Dar acceptare sinceră. În interiorul tău nu trebuie să te pleci în fața lor, că știi cum e omul, dar în interiorul tău să-i vezi că sunt și ei suflete, sunt și ei în suferință, au și ei programele lor, au și ei necazurile lor. Deci măcar tu să le dai o undă de încredere, de vibrație înaltă, de iubire, Da. Am înțeles, da. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 81%. Metabolizare, câte zile? 7. Bun, și asta să-i o întrebi pe Maria la sfârșit cum să lucrezi radiestezic în astea 7 zile. Dacă mai ai ceva de spus, Cătălina? Nu știu, am o curiozitate. De curând a intrat în viața mea o persoană, o femeie, și simt așa o legătură foarte profundă cu ea. În fizic sau prin online? Nu, în fizic. Ți-a fost camarad de drum.
Ți-a fost sprijin într-o viață femeia asta. Păi și de ce Da, a venit asta simt și acum, sprijin din partea ei. E puțin mai în vârstă ca tine, din ce percep. Mhm, mhm. Are nevoie de ceva de a venit în calea ei sau vine doar ca să o sprijin? Nu, pur și simplu, sprijin. Reciproc sau numai de la Mhm. Ah, ok. Da, mulțumesc. O reglare de energii mai se întâmplă. Da. Mai Gata. degrabă o promisiune, nu reglare de energie. A, da? Și-au promis ceva, așa, fugitiv. Iată cât e de important ce gândim, ce vorbim, cum acționăm în fiecare situație, că ne creăm viitorul. Bine, altceva? Cam atât. Nu știu dacă poate să mai dea ceva informații spiritul meu, cum pot să-mi ajut corpul fizic ca să-mi accept cât mai mult această neputință fizică, să fiu cât într-un echilibru. Acceptare. Da. Tot și toate. Și răbdare. Spune că nu o să-ți facă. E ca și când ești la școală și tu ai un examen, cum ar veni, și te aștepți ca el să-ți șoptească la ureche tot ceea ce ține de grilele examenului. Mm-hmm. Deci poate variantele trebuie să le descoperi eu. Poate să-ți dea un indiciu, dar varianta tu va trebui să o descoperi. Deși spune că mai mură în gură de atât, n-are cum. Acceptare a tot și toate. Acceptarea ta. Acceptare a ta. E foarte important cum te vezi tu, iar tu te vezi, nu vrei să știi cum îmi arată. Spune că de cele mai multe ori poți să te uiți în oglindă. Exact așa spune. Când te-ai privit ultima oară? 5 minute în oglindă. Dar mie îmi place să mă uit în oglindă la mine. Nu. Când ai stat acolo să te uiți profund în oglindă la tine. Profund, nu doar să te admiri exterior. Să te piepte. Să te dai cu ruși. Să te uiți în ochii tăi, în corpul tău, în câmpul tău, ia să-ți vezi aura în oglindă. Da, poate nu știu să o fac. Nu știu, poate nu știu să o fac. Ai fost mai superficială, probabil. Se poate, da. Așa. Un alt sfat care ți-l dă, să râzi. Să râzi mai des. Râsul grăbește vindecarea și o întreține. Nu-ți trebuie motive ca să râzi. Mi-arată într-o palmă tristețea, într-o palmă bunătatea. Spune că din punct de vedere ezoteric, ambele sunt programe, depinde de tine. Spune că și când ești tristă poți să râzi. Și din contră, în momentul când ești tristă și râzi, combați tristețea, o stingi. Palma rămâne goală. Poți să faci haz de necaz. În felul ăsta atragi și mai multă prosperitate, îți ridici frecvența fără să ți dai seama. Știi că se întâmplă câteodată fără să fim conștienți și nu știm de ce râdem, de supărare sau de bucurie, știi? Nici noi nu știm de ce râdem, de stres sau de bucurie. Bun, închidem aici. Dacă ne dai acceptul de publicare, Cătălina. Sigur, da. Mulțumim și acum închidem.